suntem prezenți cu 4 standuri, tehnologii robotizate. Avem un robot umanoid, avem roboți semilați pentru detecție, avem un alt stand pentru echipamente de control nuclear, echipamente de control al câmpului electromagnetic și un alt stand care a atras foarte mult copii cu echipamente airsoft. Noaptea cercetătorilor e un proiect fantastic. Mi se pare din experiență. Experiența e grozavă, îmi place și locurile de testare și cum sunt făcute. Deocamdată am vizitat standurile de radioactivitate cu diferite unde, mi s-a explicat cum funcționează toată treaba asta și apoi am venit aici pentru că am vrut să testez cum este să trag cu arma.